Un gând pentru astăzi. Poporul a cârtit împotriva lui Moise zicând: ce avem să bem? Exodul, capitolul 15, versetul 24. Murmurul sau cârtirea este unul dintre acele păcate care sunt trecute cu vederea. Uneori suntem atât de concentrați pe păcatele mari, cum ar fi crima și adulterul, încât trecem cu vederea acest păcat. Dar Domnul nu dă acces liber acestui păcat, dimpotrivă. Este un ucigaș ascuns. Acest păcat a dezlănțuit o ciumă care a ucis mii de israeliți. Noul Testament ne spune că acele lucruri care li s-au întâmplat lor sunt acolo pentru învățătura noastră. Ele sunt în Scriptură pentru a ne învăța cum să trăim o viață evlavioasă. Ele trebuie să ne antreneze să avem încredere în cuvântul lui Dumnezeu și să ascultăm de călăuzirea și îndrumarea Lui. Să ne încredem în Domnul din toată inima și să nu ne sprijinim pe propria noastră înțelegere imperfectă și incompletă. Atât de des, la fel ca israeliții, ne concentrăm asupra situației noastre disperate cu ochii noștri fizici și nu cu ochii credinței, și apoi cădem în capcana plângerii. Să nu lăsăm păcatul cârtirii să capete un punct de sprijin, pentru că poate deveni cu ușurință o fortăreață. Cârtirea mereu își găsește justificări. Oamenii când cârtesc sunt foarte selectivi. Uită dintr-o dată durerile trecutului, dar uită și binecuvântările prezentului. Cristian Barbosu spunea, citez: când tu asculți de Dumnezeu în ciuda circumstanțelor și nu comentezi, nu cârtești, ci prin credință îl urmezi, El va interveni în deșertul în care parcă nu mai vezi nimic, unde e doar nisip și chin, și va aduce o oază. Am încheiat citatul. Ai încredere în El. Tată drag, mă rog ca în dificultățile mele personale să-mi scutur haina de necredință și să am încredere în Tine pentru orice eventualitate a vieții. Chiar și în acele momente când nu înțeleg sau când lucrurile par nedrepte, ajută-mă să nu murmur și să nu cârtesc, ci să am încredere în Tine. Amin.